Salutăm pe toată lumea, eu sunt Vio și bine v-am regăsit. Azi am configurat un router 4G LTE Long Term Evolution. Este un standard pentru comunicațiile wireless de mare viteză pentru telefoanele mobile și terminalele de date. Deci varianta românească cu o cartelă SIM. Este o variantă relativ super ok pentru locațiile mai izolate, unde nu există furnizori de servicii. Sunt o grămadă de variante modemuri de genul acesta pe piață. Acesta mi-a picat la îndemână, s-a configurat relativ ușor. Din păcate, locația unde am făcut testul e foarte proastă pe partea de semnal GSM. Ca urmare, nu am cifre wow sau mai multe detalii, doar sunt niște soluții foarte bune pentru cei care sunt mai izolați și vor să aibă internet și o rețea. Eu vă mulțumesc frumos și toate cele bune!